Hai să mai dăm un meci. Deja a ieșit. Vrei să-ți iei pe... Am înțeles. Aoleu, ce mi-am făcut, bă? Mi-am murit muzica. Stai puțin. Ia. Așa. Eu nu știu dacă mi-au apăsat. Stai că ți se stinge telefonul, ce ai făcut? Hai să-mi ia pe bă. Mamă, stai ca să-i dau un like. Este rău muzica asta. Acum a făcut, acum 10 ani. Și fix pe 2010 m-am născut eu. Și la 10 ani ai? Păi da. Pentru că m-am născut pe 2010 și acum suntem pe 2020. 2020? Da. Poate în 10 ani. Da. Jackie! Rupe-o, mamă, bă. Mă rog, 1000. Ia stai puțin să văd. Bă, acum 10 ani. Bă. Bă, n-ai zis odată. Da, dar nu eram sigură, bă. Stai puțin, că stau puțin. Bă, acum 10 ani, fix când m-am născut eu. Pe 2010. 8 martie. Nu, 9 martie. Nu. Poate o știe ziua, mici. M-am născut. Stai, îmi trebuie să bine. Băi, vezi că ești lângă mine. Ia. Eu sunt născută pe 2010. Pe 9 martie. Eu sunt născută pe 2010, martie și 9 martie, nu martie Martie, februarie. Și pe februarie parcă ești tu? Sau nu, aprilie. Pe aprilie. 11 aprilie. 11 aprilie și pe 2011. 11 aprilie 2011. Ce braulăguții. Ia-ți-o și tu pe Shelly. Da, e bună. Că mi le-au eu pe Barley. N-am. Stai că avem aici ceva free. Aici care să spice o legendară. Da, dar și când o să-mi pice o legendară sau orice, fii atent. Dai 7 grade. Nu chiar așa. Există o șansă, dar nu vreau să... Stai! Uite, eu nu vreau să deschid asta, că poate mai îmi dă încă un de ăsta și din două astea poate să-mi pice una, o legendară, o mitică, nu știu, sau o epic. Și de-aia nu vreau, că tu dacă deschizi din ce în ce mai multe boxuri, mega boxuri sau big boxuri, o să-ți pice un brawler. Înțelegi? De-aia vreau să le țin. Eu zic, hai că dau una. Aoleu, mamai. M-am omorât. Bă, nu te duci. Aoleu, ai dat o mână de tot. Ce ia? Tot aceeași Ia. Mamă. Eu mor. Ia să. Păi dacă eu am murit, ce vrei?
Mă lași așa, Barley e praf. De asta are doar un macar. Ce praf e. Atât. Ce ai făcut, fă? Da. Let's go! Pe cine mi le-au? Nu, mi le-am pe el primul. Bai bun. După ce apare. Ce mai primul mi le-a pus cu Roblox? Ce-l pus mai încolo? Nu te pe ăsta. Două jocuri într-un singur episod. Bă, da, Mai chiar am că. făcut înainte. Eu nu prea am făcut. Doar Parcă am făcut odată. cu mine și ai făcut de cele mai multe ori cu mine. Parcă am făcut. Asta e a patra oară care filmez cu tine. Frankie, ce faci? Ia uite-l pe mea, mamă. Frank e bun. Da, știu, dar îl bat. Mamă, l-am bătut, bă, pe Frank, dar nu bate ăsta pe mine. Ce mă? Ăsta l-am bătut eu. Bravo, băi, ai bătut pe amândoi. Așa, puțin de tot, apără-mă. Te apă. Eu am încă un telefon, am două. Îmi vine aici. Mamă. Aoleu, ne-a luat Frank. Mamă. Zero, bă. Nu-i corect. Hai de Roblox. Da, o să revenim cu... Am revenit cu Roblox-ul. Și ia uite, vină încoa, nu te duci înainte. Am murit. Așa, vreau să-ți iar ceva. Hai, ca să dau mai încet. Ce faci? Ai zis că ai murit. Ha, bă. Eu nu-ți mai arăt nimic. Și fusem să-mi iau ce-am Mamă. De ce ți-ai luat? Nu, că eu deja pot să-mi iau. Uite, puteam să-ți iei pălărie de-asta și știi ce mișto e? Dar mai vreau să-ți arăt ceva. Hai, ca să meargă mai bine. Și vreau să-ți mai arăt ceva, dar nu. Ce faci să iau 100 ore? Ba nu. Asta frumos. Suntem gemeni. Ia uzi. Hai. Tu deja poți să te omori, dar îți pierzi pălăria. Da. Am văzut. Eu sunt bun la parcurs. Nu e greu. Mai ales la Dalea. O să vedeți voi care. Să vedeți ce mișto e la mine. Mie-mi plac alea. Dacă strângem la toate câte Ba. 100 de vizionări, o să facem la toate. Facem un episod cu Minecraft, Aproape live. Roblox, Da, nu știu. Minecraft, Roblox, Și la Brawl Stars și Alte jocuri. da, și o grămadă de jocuri într-un episod. Da. Și cred că o să fac live. Atunci, când o să strâng, chiar de o oră. 100 de vizionări. Fă și tu live-ul de mai mult. Nu cred că... Ești deja abonat la tine. Bă. Am murit. Uite, astea îmi plac. Uite, astea, cum trebuie să mergi așa, eu mă descurc. A început să fie mai ușoare pentru mine. Poate că tu, dar pentru mine am murit. Ce, ți-e greu pentru tine alea? După vreau să văd ce muzică mai dau. Eu. Ce muzică? Exact. De la rap, nu știu care de aici. Dai? După ce se termine. Da, hai să dau acum. Ce stai, mă? Vara asta, Aoleu, bucură-te de nu. Pepsi, gustul preferat al Ramon.
Ia stai. Așa. Îmi plac astea. Eu deja pot să merg normal când plac. Haide. Eu mă mișc după tine încet. Că mă mișcam puțin mai repede. Ce era să zic? Am văzut? Acum vine partea preferată. Ia fete. Ai murit. Na, bravo. A murit aia? Bă! Stai. Ce să mi se închidă? Muzică. Hai că da, mi s-a închis. Nu mi s-a închis. I-am trecut. L-ai trecut, bă? Fără să mor. Și eu. Cred și tu. L-am trecut. M-am făcut praf. Te-ai împrăștiat. Da. Bă, deci când aud asta, vorba asta, te-ai împrăștiat. Te spali de râs. Da. Ca mine, așa, mamă. M-am împrăștiat eu în pot. Aolă. Când auzi, bă, era să mă împrăști. Te gândești tu la altceva care îți vine ție cu un cuvânt în cap și să râzi. M-am împrăștiat eu prin pod. Aolă, bă. Hai, ce faci? Ai murit? Da. Mamă, bă, eu deja cred că trec. Uite mă, cum am murit. Ce frumos ești. Hai că deja trec la următorul. Aoleo. Ce era să mor. Asta e ușor. Te trec? Da. Joacă tu. Da, m-am preluat eu telefonul ei. Aoleo. Ia. Dar suntem praf la ăsta. Eu nu sunt praf la asta. Nu Tu treci, ești praf. nu treci tu pe mine și da, e așa, poate te trec și eu pe tine. Eu deja cred că te trec. Nu suport. Hai că poate pot să mă prind ăsta. Bă, am putut să mă prind ăla. No, ce praf ești. M-am împrăștiat. Aoleu. Da. Ia că eu deja te-am trecut, dar acum nu. Ca să vadă un profesionist. Uite, fii atent. Uite de aici să sari. Bă, dă-te, bă. Nu sări pe mine. Uite. Bă, nu, Ali. Bă, atunci stai și tu capră să sar. Hai, acum stai. M-am împrăștiat. Ala. Să înceapă concertul. Ce muzică să mă dau? Tot asta. Nu, tot asta. Da, auziți ceva pe fundal? Știi, ne uităm la televizor, pe YouTube. Alea. Vreau o muzică tare. M-am împrăștiat. Hi, my name is Eminem. Bă, nu știu, zi tu o muzică. Mamă. Da, După ce trec ăsta, voi ieși. Nu. Bă, eu deja îl închid, că